Văd genul ăsta de mesaje pe LinkedIn aproape în fiecare zi, de la tech bros care vin să ne țină prelegeri, câteodată scrise și cu AI, cum vine să ne democratizeze producția muzicală, cum ne salvează timp, cum o să facem producții și mai bune și mai multe. De parcă despre asta era vorba și asta era cea mai mare problemă a muzicienilor. N-am o problemă neapărat cu oamenii, ci cu premiza de la care pleacă. Salut, eu sunt Victor și fac muzică și sunet de aproape 20 de ani și sunt primul agent de sync din România. Înainte de revoluția AI, deja se lansau 120.000 de piese pe zi. Asta e o statistică reală din raportul Luminate din 2023. 86 din 100 de piese nu fac nici măcar un leu. Nu au fost niciodată ascultate. Ba mai mult decât atât, într-o singură zi din 2024 s-au lansat mai multe piese decât în tot anul 1989. Suno și alte tool-uri de genul ăsta nu fac nimic să salveze artiștii de aceste probleme. Sunt recorduri absolute de artiști care nu se pot susține din muzică. Și nu pentru că nu sunt buni, ci pentru că problemele reale sunt în altă parte. Hai să vorbim de algoritm. Acum câțiva ani am lansat un artist prin Underdog Records și am făcut totul ca la carte. Am făcut waterfall release cu lansări la 2-3 săptămâni, am piciuit la Spotify Editorial, am trimis la radiouri, am făcut content pe media și acum nu prea s-a mișcat. Algoritmul nu răspătește muzica bună. Răspătește engagementul artistului în social media mai mult. Cum se conectează cu audiența, cât de des postează și lucruri de genul ăsta care țin de imagine și nu neapărat de distribuția piesei. Muzica e aproape secundară în această ecuație, din păcate. Ceea ce e o problemă complet diferită de ce rezolvă Suno, de exemplu. A doua problemă este distribuția la radio. Chiar acum lucrez la un release pentru Louise și am încercat să încălzesc un pic contactele. Am o listă de 100 de radiouri pe care am pregătit-o de mai mulți ani și am început să iau pe toți la rând. Gen, hei, eu sunt Victor de la Underdog Records și am să vă trimit niște muzică. Care e directorul muzical de la voi? Să pot să-i trimit direct. Și am primit fix 5 răspunsuri. Și asta mi-a adus aminte de o experiență de acum câțiva ani, când am încercat să fac muzică mai comercială și am trimis-o la un om de radio, dintr-un radio top 40. Și răspunsul ei a fost imediat. Nu-mi trimite mie, mergi la casa de discuri și vine pe ei. Nici n-a contat piesa, nu a ascultat-o. Știu că nu e o problemă punctuală în România, asta se întâmplă în toată lumea, dar e altă problemă pe care Suno nu o rezolvă. Iar a treia problemă este feedback-ul. Este foarte important cui ceri feedback pe muzica ta. Dacă o dai familiei și o să zică, bineînțeles, foarte frumos, continuă tot așa, asta nu este un feedback foarte productiv. Mai bine să primești un nu, uite ce poți să îmbunătățești, decât un da care nu înseamnă mare lucru. Așa că e mai bine să mergi la profesioniști care știu exact despre ce e vorba și cum să te îndrume. O să-ți dau și un exemplu pozitiv. Prin 2015 m-am întâlnit cu maestrul Adrian Enescu. Am fost foarte emoționat, bineînțeles, pentru că este un om care a construit coloana sonoră a unei generații întregi. I-am arătat mai multe piese electronice și s-a fixat pe una ambientală. A zis că mă va ajuta să o dezvolt și să o facem mai bună. Din păcate l-am pierdut la scurt timp după aceea și n-am apucat să lucrăm. Dar experiența aceea mi-a rămas și nu neapărat pentru că m-a validat, ci pentru că mi-a oferit claritate. Pentru că știam că vine feedback-ul de la un om care a ascultat 10.000 de piese și știa exact genul în care lucram. Ăsta este feedback-ul care contează. Este legătura umană pe care nu ai cum să o reproduci nici cu cel mai deștept AI. We just want you to be happy. Nu m-am apucat să fac content de plictiseală, ci pentru că mă lovesc în continuare de probleme din industria muzicală, probleme cu care cred că rezonezi și tu, și aș vrea să explorăm împreună aceste lucruri și poate găsim niște soluții. Am văzut aceleași lucruri revenind sub diverse forme. Feedback-ul, radioul, algoritmul. AI-ul este doar ultima formă și nu va fi ultima. Artiștii independenți au nevoie de acces la sisteme, de distribuție inteligentă și de oamenii potriviți în jurul lor. Și asta e exact ce lipsește din discuția despre AI și muzică. Nu vorbim despre output. N-am avut niciodată probleme de cantitate. Hai să căutăm împreună soluții și spunem cu ce probleme te confrunți acum cel mai mult. To get